Bună, dragii mei! Astăzi vreau să vă arăt o mică improvizație pe gama do major la clarinet, care rezultă si bemol la pian, și aș vrea să vă dedic pentru toți iubitorii care o să intrați pe canalul meu propriu de YouTube și mă bucur să fiți în număr cât mai mare și să începem cu ce trebuie, da? Deci avem si bemol, da?